Vrei să vă achiziționați un blender de mare viteză, însă nu știți ce să alegeți? Ei bine, astăzi vreau să vă arăt un blender absolut minunat. Este vorba de blenderul de mare viteză Tefal Perfect Mix Cook. După cum îi spune și numele, pasează perfect, are o putere foarte mare și toate preparatele făcute cu ajutorul lui ies perfect de fiecare dată. Și când spun că este un blender de mare viteză, chiar este un blender de mare viteză pentru că are 1400 de W și se descurcă minunat cu orice fel de ingrediente, oricât ar fi de dure. Blenderul are 10 programe automate și cu ajutorul lui puteți face milkshake, smoothie, deserturi, puteți drobi gheață sau face compot. Mai poate face supă fină sau supă cu bucățele, adică nepasată, puteți face lapte vegetal de tot felul, sosuri și, bineînțeles, are și program de curățare. În plus, poate găti și alimentele la abur și are chiar un coș în care vă puteți pune legumele, carnea sau peștele pentru a le găti la abur. După cum v-am spus, are un program de curățare pentru că știți că este foarte greu să curățăm blenderele uneori. Pe lângă asta, are și un sistem foarte ușor de a scoate lamele astfel încât să puteți curăța blenderul repede și ușor. Pur și simplu scoatem recipientul, îl întoarcem cu susul în jos, iar aici avem un buton galben pe care va trebui să-l apăsăm de 2 ori. O dată și încă o dată. Apoi pur și simplu ridicăm și acestea sunt lamele. Iar acestea sunt lamele pe care la nevoie le putem curăța foarte ușor. Aveți foarte mare grijă pentru că sunt foarte ascuțite și ne putem tăia foarte ușor. Se montează la fel de ușor, punem lamele înapoi și blenderul este gata de a fi folosit. Haideți acum să-l punem la treabă să vedem ce poate face. Voi începe cu o rețetă de lapte vegetal, un lapte de caju, care este foarte ușor de făcut. Rețeta o găsiți, bineînțeles, în aplicația MyTefal, singura diferență este că eu am omis alunele de pădure și am pus doar caju. În aplicație veți găsi modul de preparare pas cu pas și programele de care aveți nevoie pentru fiecare preparat în parte. Voi pune cajuul în vas. Un lucru care îmi place foarte mult la acest blender este următorul. Blenderul nu pornește până când capacul nu este pus, în felul acesta nimeni nu se poate răni. Voi selecta acum funcția de blend pentru 20 de secunde. Voi adăuga apoi apa. Am aici 1 litru de apă și o lingură cu miere dacă doriți ca laptele să fie dulce. Voi selecta acum funcția de smoothie și voi lăsa blenderul să-și facă treaba. Laptele vegetal este gata. Iar dacă doriți, îi mai puteți adăuga puțină vanilie și tot opțional îl puteți și strecura. După cum ați putut observa, laptele este fin, cremos și nu are nicio bucată de caju rămas. Perfect pentru orice fel de preparate în care aveți nevoie de un lapte vegetal. Aveți nevoie de gheață zdrobită pentru deserturile voastre preferate? Ei bine, o puteți obține foarte ușor. Pur și simplu, punem gheață în blender. Și vom folosi funcția de zdrobire a gheții. Și în mai puțin de 1 minut aveți gheață gata zdrobită pentru orice fel de preparat. Simplu și ușor pentru orice fel de băutură rece de vară. Pentru a testa funcția de gătire a blenderului, vom face împreună și o supă pe care blenderul o va găti și o va pasa singur. Am aici legume diverse, puteți pune orice fel de legume doriți. Voi adăuga puțin ulei de măsline, puțină sare, cimbrișor uscat, o jumătate de litru de supă de bază și voi completa cu apă până la semnul de maxim. Voi pune capacul și voi selecta funcția de supă pasată. Timp de gătire 25 de minute.
După cum puteți vedea, blenderul fierbe foarte, foarte bine și nu-mi rămâne decât să aștept și să mă bucur de o supă delicioasă. Supa este gata, miroase într-un mare, mare fel și vreau să vă arăt cât de fină este și cât de frumos este pasată. Foarte fină, cu o aromă minunată și preparată de la A la Z, doar în blender. Dragii mei, sper din suflet că v-a plăcut prezentarea acestui blender de mare viteză Tefal Perfect Mix Cook. Este un blender extraordinar, îmi place la nebunie faptul că îmi gătește mâncarea și că pasează perfect. Beneficiază de tehnologia PowerLix, astfel că de fiecare dată când pasați ceva la el, rezultatele sunt perfecte de fiecare dată. Astăzi l-am pus la treabă pentru doar 3 preparate, dar bineînțeles că vă puteți juca cu el și îl puteți folosi în fel și chip. Este absolut minunat și este necesar în orice bucătărie. Supa pe care am făcut-o împreună este fină și cremoasă, am gătit-o direct în blender, ceea ce este absolut minunat, iar laptele este și el fin, cremos și foarte, foarte bine mărunțit. Pentru un plus de inspirație, am mereu la îndemână aplicația MyTefal, de unde pot încerca o mulțime de preparate în acest blender. Deci dacă aveați de gând să vă cumpărați un blender de mare viteză, sper că v-am convins cu acesta și că îl veți folosi la fel de des ca mine. La revedere!